aceea de copuieți, genul. Grijă cu grijă și cu ăla. Tot cu grijă. Mulțumesc! Mulțumesc, tati! Nu e! Ia. E patru, Ia patru. cu alb, cu alb, tati! Hop, hai de ce le arunci așa? Să puse canale care să spargă cu lăsat. Ce e aceea, tati? Asta sunt. Se bate? Se face, da? Genul? Genul, tati! Ce e așa? Bați pe aceea mic. Îi bați. Să le pune tati că ăștia să spargă. Asta. Da, ușor să nu le spargi pe cele de sus. E minunat. Pentru că nu mai are loc aici, aia e treaba, minunat. Hai, așa e. Trebuie să mai punem și în cutia cealaltă. Așa am pus. Așa am pus. Tata, așa am pus. Nu le țin, stai să punem cutia asta aici sus, că nu mai punem în ea, că nu mai intră. Acum o să punem în cutia asta, da? Lasă-o acolo, punem sub bine. Stai, că asta se sparge. De pan, nu de păr. Poți să pui și de păr. Ăștia sunt atâtea și spargă. Face ea? Antonia. Și pus o pun aici? Da. Ia, pune și asta. Ia vezi ce n-ai. Stai că ăștia se spargă, să-mi pun toate aici. Păi nu știu, vezi ce n-ai. Aoleu, pe de ce o arunci așa? Asta se sparge, ascultă-mi. Pune-l acolo, că-ți mai dau. Este un moș Crăciun pe o minge. Este mușai. Că asta se sparge cu uitați. Nu fac din. Fac lumina. Un ding-ding.